După cum vedeți, suntem într-o navetă de salvare, să zicem așa. Cum era live podurile alea pe Subnautica. Dar cam atâta știm noi să facem. Tot ce vedeți că e cu plus din ăsta, înseamnă că are mai multe chestii. Te vedeți acolo în dreapta? Uite aici. Trebuie să luăm de aici, că avem câteva resurse lăsate așa la noi. Având în vedere că avem silver pe acolo, cred că am putea să ne facem totuși o bază aici. Vede că te dezvolți, o să vină după tine să dea bătaia. Și sunt caractere, sunt NPC-uri, cum suntem noi, un caracter cum suntem noi, într-o navetă care trage după noi. Salutare și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal. De data asta avem Space Engineers. După cum vedeți, suntem într-o navetă de salvare, să zicem așa. Cum era live podurile alea pe Subnautica. Și o să aterizăm cumva, Doamne ajută, fără să facem poc. Aici pe planeta noastră Pământ. Bine, habar asta ar fi planeta Pământ asta în joc. Că, na, ne putem da multe locuri, putem să ne dăm și prin spațiu sau prin un asteroid sau mai știu eu pe ce planetă, dar am ales să ne dăm pe Pământ că e oarecum mai ușurel și nu știu, mie așa îmi place că practic când joc joculețul ăsta îmi place să mă dau pe Pământ ca să am scopul de a pleca de aici. Că scopul meu pe jocul ăsta e să fac o navetă mare, o bază mare, o navetă și așa mai departe. Am suficiente resurse să mă duc pe altă planetă. Cum vedeți pe acolo sunt o grămadă de planete, bine, unele sunt pe aproape. Na, dacă oamenii ăștia le-au făcut mai aproape, se văd și mai mari față de cum se văd în mod normal la noi pe cer. Așa. Hai să luăm de aici, că avem câteva resurse lăsate așa la noi. Unde e, mă, tată? Trebuie să fie pe aici, pe undeva, într-un inventar, ceva. Mai de pe aici nu merge, nu are legătură. O, nu avea pe partea asta. Astea două ne trebuiesc. Unul e de oxigen, unul e de hidrogen. Și ne-ar mai trebui astea, dar unde ar fi ele? Cred că e în scaunul ăsta. Nu? Unde e, mă, tată, mă? Ia, dar uite mai dat. Să vedem dacă le găsim aici așa. Inventorii. Aia, trebuie să fiu înăuntru, o să le văd. Bun. Trebuie să ne folosim de naveta asta. Pentru că ea o să fie... Avem aici un survival kit, el ne produce materiale, el ne face cam totul. Noi o să facem toată baza și orice facem aici, facem nimic, efectiv. Avem câteva unelte, avem aici ăsta de sudat, frumos, autogen, cum era să nu mai știu. Ceva de genul, cu ăsta construim, cu ăsta distrugem, iar cu ăsta trăgem resurse. În mare parte pietre și chestii, pentru că deocamdată avem un survival kit. Asta nu ne permite nouă prea multe chestii, așa basic, adică luăm piatră. Abară și vouă cum luați piatră. Mai asta dacă juca jocul, dacă nu juca jocul. Hai, da, mă, cu piatra. Sapă. Mai cred că avem destule. Îmi s-a destul de greu aici, nu știu. Nici o zonă mai stâncoasă așa. Oricum, ăsta puteți să facem upgrade la drill-ul ăsta. Și să avem unul care sapă mult mai rapid. După cum vedeți, putem să cărăm vreo 2 tone și ceva. Cred că 3 tone ar fi maximul nostru. Ca și masă, uite, volum avem 1200 de litri. Uite capul nostru. Dacă și greutatea, nu, e vreo 2 tone jumate, putem să cred. Aproximativ acolo, cred că 2 tone jumate, 2 tone și ceva în orice caz. Putem să cărăm noi odată. Bun, punem astea în survival kit. Și apoi ne ducem pe production. Îi dăm să ne facă de-astea. Asta ne interesează. Asta le băgăm 99, putem să dăm oricât. Și asta ce înseamnă? În momentul în care noi o să punem piatra aici, el o să ne facă angus. Adică o să ne extragă resursele necesare din piatră. Adică ce îți dă piatră? Îți dă fier.
îți dă nichel, îți dă silicon, îți dă grevă. Uite, vedeți? Mă rog, stânca să zicem, nu știu dacă e chiar piatră, dar în fine. Înțelegeți? Și noi avem nevoie de bucățelele astea, cum ar fi fierul, nichelul, siliconul și așa mai departe, să ne construim. Uite, steel plate. Ăsta e cel mai basic lucru. Ăsta și cu ăsta de interior plate. Dacă ai una de asta în inventar, bine, asta de inventori. Așa, dacă ai una de asta în inventar, poți să construiești, uite. Ăsta se face cu steel plate. Vedeți acolo în dreapta, la unde e mâna caracterului. Ne trebuie 5, mă rog, 25 de steel plate, 5 ca să pui forma și 20 ca să-l umpli ceva de genul. Aia sunt de 2 ori, practic, steel plate. Dar poți să faci și de ăsta mai micuț. Uite pe col sau tot felul, poți să alegi tu cum să-l faci mai mic, mai mare, mai... Dacă mai apeși o dată pe el, ți-l face mai mic pentru navete. Cum e naveta asta, vedeți că are de-astea mici, dar uite, ăsta e dita, e bucata asta, e naveta mare sau bază. Multe, foarte multe chestii și uite, asta și putem noi să facem momentan. Ce vedeți deblocat, adică nu, astea încă nu sunt, unele sunt și de DLC-uri, pentru că jocul ăsta are și DLC-uri. Dar cam atâta știm noi să facem. Tot ce vedeți că e cu plus din ăsta, înseamnă că are mai multe chestii. Te vedeți acolo în dreapta? Uite aici. Poți să faci mai multe forme, mai multe nebunele. Dar nu sunt astea toate itemele din joc. Multe iteme trebuie să le înveți. Cum ar fi aici. Noi trebuie să facem un assemble din ăsta, basic assemble. Ăsta de l-avem noi aici jos. Și o să ne deblocheze din itemele astea. Apoi facem ceva din itemele astea și ne deblocheze mai departe. Și tot așa până învățăm absolut toate nebunelile de aici. Adică avem foarte multe lucruri de învățat. Dar trebuie să le învățăm așa din aproape în aproape. Pentru a debloca fiecare chestiuță din joc. După cum am spus mai devreme, țelul nostru, bine, eu de obicei ăsta îmi pun ca țel în jocul ăsta. Să îmi fac o bază și să reușesc să îmi fac o navetă, mă rog, să am suficiente resurse cât să reușesc să plec după planeta asta pe altă planetă. Bineînțeles, dacă reușesc chiar și înapoi. Da, practic, ar trebui să putem să facem treaba asta. Adică să călătorim plecăm pe Marte, de exemplu, și apoi venim înapoi. Vedem cum e viața pe Marte sau pe Lună, sau mai știu eu. Și sunt și minerale pe aici, adică am văzut, eu acum am luat piatră. Dar poți să găsești, uite ăsta de exemplu, piatra asta e neobișnuită de obicei pe joc. O găsești mai peste tot, dar de obicei când e o piatră de asta, e ceva în ea. Care e o piatră obișnuită. Zic eu că ar trebui să fie ceva în ea. Uite, e silver ăsta. Vedeți? Și apare aici. Silver ore. Adică argint. Argintul e foarte bun și destul de rar. Plus că ne putem și pune și noi niște de-astea aici. Ia să punem noi să vedem dacă mai știu cum. Dacă apăsam aici pe ei, GPS. Ceva că New from current position. Și aici avem add. Și putem să-l schimbăm în silver. E cam atât. E silver aici. E cam atât. Și acum, la locația asta aici, ne apare cu albastru silver. Și știm că aici găsim silver. La fel putem să găsim și fier și așa mai departe. Foarte multele să le găsim prin pământ aici, adică să săpăm în jos drept. Și vom găsi resursele astea din metal și așa mai departe. Ne ajută foarte mult și silverul ăsta, dar nu cred că pot să-l fac aici, vedeți? Am ceva argint, dar nu cred că e acceptat de survival kit. Ăsta, survival kit-ul, e cea mai basic formă de a transforma mineralele astea, orice chestie din jocul ăsta, în fier și așa mai departe. Ți-am spus, aici pun piatră ca să fac fier. Dar dacă fac o rafinărie prima, ați văzut cum aveam fabricatorul ăsta, hai să vă arăt mai bine ca să înțelegeți. Deci avem aici basic rafinării. Da? Asta e prima rafinărie pe care poți să o faci. Ce face rafinăria asta? Toate resursele, tot orul ăsta, tot ce găsim noi, toate minereurile astea le băgăm aici și rafinăria asta ni le va
va transforma în fier, uite, vedeți, avem fier, ingot, iron, ingot, adică bucata asta de metal, nu mai e fier. E fier prelucrat. Nichel prelucrat, silicon și așa mai departe. Astea o să ni le fac. Argintul, la fel, o să devine și el ingot. Dar e numai că e de silver ingot. Și așa mai departe. Avem și aur și o grămadă de resurse. Asta face rafinăria. Asta e rafinărie basic, practic. Asta de aici. Ăsta nu știe să transforme decât în piatră. Eu nu pot să pun orice. Dacă aș găsi acum fier, nu știu, am 2 tone de fier, nu pot să-l pun în el pentru că el nu știe să-l prelucreze, că nu știe nici argintul să-l prelucreze. Trebuie să ne facem rafinărie dacă vrem să prelucrăm material din ăsta, să zicem, brut, adică fierul să fie fier și dacă să-l prelucreze. Trebuie rafinărie. Am putea să punem și o rafinărie din asta și chiar cred că ar putea să pot să pun. Nu e la nivel, că e la nivel mai măricel. Cam așa arată și resursele necesare sunt acolo în dreapta. Dar trebuie să ne construim o mică bază pentru a face treaba asta. Chiar dacă ne-am face o navetă, trebuie să o facem la un nivel mult mai măricel. Având în vedere că avem silver pe acolo, cred că am putea să ne facem totuși o bază aici. Pentru că lifepod-ul ăsta nu o să ne ofere la infinit lucruri. La un moment dat o să rămână și el fără energie și e cam nasul. Am putea să-i facem un panou solar pe el, să se încarce, dar tot e bine să avansezi, pentru că nu poți să faci foarte mult, că uite, putem să facem 1000 de litri, pentru că noi cărăm 1200, el poate să facă 1000. Rafinăria de bază o să facă mult mai mult și mai avem și alte rafinării, bineînțeles, să avem rafinărie. Nu știu dacă le avem pe aici, dacă le văd eu de pe loc să vi le arăt și vouă. Uite, rafinărie obișnuită, rafinărie. E mult mai mare și face mult mai multe lucruri și mult mai rapid. Avem și rafinărie industrială. După care avem speed modul. Astea le folosești pentru rafinărie. Pentru a nu consuma foarte multă electricitate și așa mai bine. Sunt mai pentru mai multe lucruri. Dar în special poți să le folosești pentru rafinărie. Că scrie și acolo că am consumption of the refineries. Sau assemblers, alea de producție. Și cu astea poți să-l faci să meargă mult mai rapid rafinăria sau fabricatorul, cum ar veni ăla de producție. Apoi avem și reactor. Trebuie să mai fie pe aici. Știu că mai era o rafinărie, dar cred că ar putea să fie în DLC și nu mi-o arată aici. Trebuie să mai fie o rafinărie gigantică. Da, aia e când chiar faci lucruri uriașe. Adică nu așa o simplă navetă sau mai știu ce facem noi. Alea sunt pentru lucruri gigantice. Oricum, la un moment dat o să avem cum îi zice? Știți voi cum era pe Subnautica? Cei de pe Subnautica sau care ați văzut seria de Subnautica? Dar aveam noi modul ăla, Vehicle Base sau cum se numea el. Și avea niște camere care construiau așa. De nimic, tu băgai resursele și ele începeau să le construiască așa, într-o hologramă. Avem și aici lucrul ăsta. Noi putem să facem, de exemplu, uite, naveta asta. Îi salvăm, punem camera aia să scaneze, să zicem așa. O scanează și după aia putem să creăm fix o copie identică, dacă îi ducem resursele, cu ajutorul tot așa la niște roboței, ceva care construiesc ei. Și mai sunt și nave care sunt făcute ele direct, adică fără să fie custom create de noi. Navete de strâng metale și resurse, navete de luptă, pentru că avem totuși și niște chestii care vor să ne bată pe jocul ăsta. O să avem niște lupi, în mare parte pe planetă. Lupi și păienjeni, de câte țin eu minte, și o să avem și niște facțiuni. Noi aici undeva avem niște facțiuni. Uite, faction. Vedeți? Noi suntem cu... Nu, ăstea sunt toți pirați. Noi nu suntem cu nimeni, practic, și avem astea de nedescoperite. Trebuie să găsim. Sunt diferite facțiuni pentru care poți să lucrezi, de fapt. Vedeți? Noi acum avem reputație 0. Nici pe plus, nici pe minus. Dacă ne ducem aici la una din... Asta le găsim noi pe planetă și chiar și prin spațiu. Dacă ne ducem acum la o bază din asta, că sunt niște baze, putem să lucrăm pentru ei. Și ne cere, nu știu, adune 200 de plate-uri. Mergem și le aducem 200 de plate-uri și ne crește aici ratingul la ei, reputația.
și ne mai dă și nouă bănuși sau diferite chestii. Și mai avem aceste două facțiuni, care sunt facțiuni care vor să ne bată, dacă vor să bată orice, sunt pirați. Și scrie aici, pirați. Și ăștia din când în când vede că te dezvolți, bine, acolo nu știu dacă e cazul, dar dacă ai ghinion, se poate și acum. Vede că te dezvolți, o să vină după tine, să dea bătaia. Și sunt caractere, suntem pisiuri, cum suntem noi, un caracter cum suntem noi, într-o navetă care trage după noi. Și nu numai, sunt mult mai multe chestii. Mai avem probleme și cu fulgerile sau chiar și ploi de meteoriți, dar astea mai rar, cu meteoriți mai rar, mai ales că suntem pe planetă. Dacă eram pe un asteroid, pe ceva, sau pe, nu știu, Marte sau așa, aveam mult mai multe, întâmpinam mult mai multe probleme de genul. Dar mai sunt și pe aici, mai găsești pe aici niște ploi de meteoriți. Bun. Eu o să mă apuc să strâng ceva resurse și să mă apuc să fac un picut așa de bază, cu minimul necesar. Nu vreau să mă apuc să fac foarte multe lucruri pentru a vedea și voi bucățică cu bucățică ce construiesc eu, mai ales că poate până dintre voi sunteți interesați de joculețul ăsta sau vreți să știți cum se joacă. Așa că nu și are rostul să fac prea multe înainte ca să rămâneți voi cu lipsuri. În orice caz, dacă vă place acest joculeț, lăsați și mie comentarii acolo. Deci știu și eu dacă mai facem episoade sau nu. Oricum o să fac 2-3 episoade cu el. Dar dacă aveți o serie, lăsați în comentarii. Apăsați butonașul de like și abonați-vă la canal. Aveți linkul de descriere, linkul către Discordul nostru în descriere. Iar noi o să ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!